Bună ziua, dragii mei! Astăzi facem prăjitură cu portocale și cu ciocolată. Și o să avem nevoie de următoarele ingrediente. Pentru blat avem nevoie de 5 ouă, 200 de grame de zahăr, 250 de grame de făină, 150 de ulei, 16 grame de praf de copt, vanilie, un praf de sare, coajă de la o portocală și 150 de ml de suc de portocale. Am separat albușul de gălbenuș. O să batem albușurile cu zahărul. Gălbenușul le dăm deoparte. Începem cu albușul. Acum adăugăm praful de sare și zahărul, puțin câte puțin. Albușul este gata și îl dăm deoparte. Acum avem 5 gălbenușuri. O să adăugăm celelalte ingrediente. Uleiul. Coaja de portocală. Amestecăm puțin. Adăugăm și sucul de la portocale. Amestecăm. Unim și făina. Cu praful de copt. Amestecăm totul. După ce am amestecat bine, o să unim cu albușul făcut bezea, albușul cu zahărul nostru bătut. Acum o să unim cu bezeaua. Luăm câte puțin și adăugăm aici. Acum o să răsfăr toată compoziția aici, peste bezea. Mișcări ușor,
pus în sus. Într-o tavă o să pun compoziția care are dimensiuni de 32x36. Am să împart această compoziție în două. Ca să fac două platuri, întindem bine peste tot. La 180 de grade, circa 10 minute. Am întins bine toată compoziția, jumătate din compoziție. Acum o dăm la cuptor. Acum cât blatul nostru este în cuptor, o să preparăm crema și o să avem nevoie de 500 de grame de smântână proaspătă, 170 de grame de ciocolată cu alune, pentru că e umplută cu alune, și esență de rom, o sticluță de esență de rom. Să vedem modul de preparare. O să dau la cuptor cu microunde circa un minut să încălzesc frișca sau o putem pune pe foc și o lăsăm până la momentul de fierbere. Acum o să tăiem ciocolata. Uitați, este cu umplută cu smântâna este fierbinte. Am să pun ciocolată. Adaug și esență de rom. Amestec. O să dăm deoparte, lăsăm să se răcească. Ciocolata s-a răcit, acum o mixăm. Blatul nostru este copt. Acum să punem foaia în tavă. Mândoi puțin marginile ca să așez mai bine foaia de copt. Acum o să punem restul de aluat.
și o să o întindem bine compoziția. Întindem bine. Am întins bine, acum o să dăm la cuptor și al doilea blat. Și al doilea blat este gata. Și al doilea blat este gata. Lăsăm să se răcească. Să le întoarcem. Și să scoatem hârtia. Să-l întoarcem. Acesta este unul. Avem două blaturi. Pe care o să le tăiem în două. Și o să facem patru. Prăjitură cu patru straturi. Să pun la jumătate o foaie ca să pot să tai. Patru blaturi. Crema noastră am pus-o într-un poș, o să tăiem. Și o să umplem fiecare strat. O să punem crema. Întindem pe toată suprafața. Am întins peste tot. Acum o să punem următorul blat. Acum o să dăm la rece. Thank you.
doamna Rece, eu îl învelesc în folie transparentă. Și doamna Rece pentru 2-3 ore sau până mâine dimineață. Am scos de la frigider. Am lăsat-o 2 ore. Blatul este umed. Am sărat coaja de portocală și o să pudrez cu zahăr pudră. Thank you.